Bun găsit din nou, sunt Grația Moldovan, actual regional începe acum. Două subiecte avem pentru astăzi, la dispoziție 20 de minute, le vom împărți egal. 10 minute pentru primul subiect, la care vom face referire la calendarul PNRR pentru sănătate, pentru că vom discuta despre nevoia de construcție a spitalelor, despre infrastructura spitalicească care trebuie să fie în acord cu infrastructura din vestul Europei și vom discuta punctat și despre Cluj, ce infrastructură avem aici și despre spitalul regional, de ce nu. În partea a doua discutăm despre capacitatea de cazare din Maramureș, mai ales că vin sărbătorile pascale. Probabil românii vor dori să meargă în Maramureș. În ce condiții pot merge acolo? Dacă mai sunt locuri de cazare în contextul războiului între Rusia și Ucraina și faptului că foarte mulți refugiați au venit în Maramureș și probabil sunt cazați la aceste pensiuni, ce prețuri mai sunt în acest moment și dacă, sigur, mai sunt locuri de cazare pentru cei care doresc. Așadar, mergem la primul subiect de astăzi cu un specialist care a mai fost la actuală regional. Îi mulțumesc doctorului Mihai Suciu, medic primar urolog. Bună seara, domnule doctor! Bună seara! Așa cum știți și dumneavoastră, știu și telespectatorii, va fi și o ordonanță de urgență pentru înființarea Agenției Naționale pentru Dezvoltarea Infrastructurii în Sănătate, pe scurt ANDIS, dar mai cu seamă informația este că se vor construi până în 2026, doamnelor și domnilor, 25 de spitale, iar până în 2024 se va lucra foarte mult la infrastructura spitalicească, la modernizarea acestea. Tot prin programul PNRR se face referire la ceea ce înseamnă managementul resurselor umane, adică a celor care lucrează în sistemul sanitar, a lucrătorilor din sănătate, pe de o parte, dar și a modernizării, a aparaturii care, sigur, pe undeva este învechită, nu mai vorbim de clădiri. Se discută despre un spital regional la Cluj și este un lucru foarte bun. Tocmai de aceea dezvoltăm acest subiect și îl întreb direct pe domnul doctor. Cum apreciați, domnule doctor, la momentul actual, să luăm Clujul ca exemplu, infrastructura spitalicească în Cluj-Napoca, pe domeniul dumneavoastră, fiind medic urolog? Da, este mare nevoie de spitale, de spitale de stat, atât în Cluj cât și în țară. Din păcate, nu s-a făcut în acești 30 de ani mare lucru în acest sens și eu, din ce văd și cum văd pacienții, sunt din ce în ce mai săraci, nu îi văd mai bogați. Eu mă refer la pătura medie și la marea majoritate, la 80% din pacienți. Acești pacienți au nevoie de spitale de stat și au nevoie de oameni, de doctori, care să le conducă responsabil. Eu sunt un pic mai sceptic și până nu o să văd spitalele gata, nu o să cred foarte mult în aceste proiecte, pentru că de 30 de ani se tot vorbește că se face, dar nu s-a făcut absolut nimic. Domnule doctor, știți că acest program național de redresare și reziliență este un program susținut de Uniunea Europeană. Banii aceia trebuie cheltuiți strict pe aceste proiecte și programe. Ori, dacă nu se întâmplă așa, nu este un lucru bun și România s-ar putea să sufere și chiar să fie cumva certată de Uniunea Europeană în acest context. Deci, efectiv, banii trebuie folosiți. Cumva, scepticismul acesta vine prin prisma trecutului politic în România, dar a actualului prezent politic și viitor politic și faptului că umbrela noastră este Uniunea Europeană. Nu credeți că, într-adevăr, spitalele acestea până în 2026 vor ajunge să fie construite sau până în 2024 ele să fie modernizate la nivel național? Eu cred că se va ajunge doar până în fața de proiecte. Se vor face planuri, se vor face structuri, se vor face arhitecturi. O să câștigi o grămadă de bani din proiect, până la faza de implementare. Aici va fi o problemă pentru că nu cred că se va ajunge la faza de a pune cărămidă pe cărămidă și să se ajungă să se facă ceva. Din păcate am ajuns să nu văd această dorință, să văd pe zi ce trece faptul că se promite și nu se face nimic. Și eu cred că se va continua. În primul rând trebuie gândit oricând faci orice spital cu cine va lucra acolo. Eu am mai spus-o, medicii de la stat ar trebui să lucreze doar la stat, nu și în mediul privat. Lucrurile astea nu sunt agreate de mulți, pentru că interesul este pe partea privată.
Iar în momentul în care se vor face 26 de spitale noi de stat, vă dați seama cât va pierde privatul, iar acești oameni care au construit privatul ăsta nu cred că vor fi de acord cu așa ceva. Dar sper încă o dată să mă înșel. Domnule doctor, ne putem gândi că toată resursa umană plecată așa în forță peste graniță, lucrătorii din sănătate care fac o figură foarte bună de altfel în vestul Europei și unde câștigă bani și sunt apreciați, ar putea veni înapoi în aceste condiții de construcția unor spitale noi prin PNRR, poate, de ce nu, cu niște salarii mărite, deși s-a mărit foarte mult cuantumul salariilor la dumneavoastră în domeniul sănătății? Depinde cu ce comparați. Dacă mă compar pe mine cu un doctor, da, cu 20 de ani de muncă grea, cu un fotbalist, eu zic că câștig puțin. Dar depinde cu ce compari lucrurile. Adică sunt lucrurile utile ale societății și lucrurile care nu sunt utile societății. Dar asta e o altă problemă. Mulți dintre colegii mei care au plecat în străinătate s-ar întoarce cu un salariu decent în România să facă treabă, să facă meserie. Treaba e că, uitați, au venit spitale care oferă salarii de 4-5 ori cât salariile de la stat. Bineînțeles că și costul procedurilor în privat sunt foarte, foarte mari. Dar nu toată lumea își permite în privat, domnule doctor, să meargă. De asta e discuția PNRR pentru stat, spitale de stat, de ce nu dezvoltarea capacității de investiții în managementul resurselor umane a lucrătorilor care sunt la stat și deservesc populația care nu are posibilitate să intre la privat, nu? Cine are interes să facă spitalele astea de stat? Păi, în primul rând, ministerul și-a luat această obligație prin acest program care, încă o dată, este foarte bine verificat de către Uniunea Europeană. Banii sunt de acolo, trebuie cheltuiți doar în acest scop, altfel nu se poate. În 30 de ani, unde a fost ministerul? Eu am fost odată la minister și am discutat acolo și am spus, domnule, hai să facem un spital. Și a venit un tineret la mine și a spus, domnul doctor, zice, dumneavoastră știți că în 30 de ani nu s-a făcut un spital în România și dumneata vrei să faci un spital? Nu se poate așa ceva. Și i-am spus, domnule, eu dacă mă duc în satul meu, la cel mai prost om din sat și îi spun că vreau să fac un spital, știi care va fi răspunsul. Nu se poate. Care e diferența între dumneavoastră și cel mai prost om de la mine din sat? O întrebare pertinentă, nu știu care e răspunsul, nu mai avem timp pentru el, suntem pe finalul discuției noastre, mulțumindu-vă încă o dată pentru amabilitate, v-ați rupt de acolo de la treabă, de la pacienți și vă las cu ei. Vreau să vă întreb despre Spitalul Regional și despre faptul că prin acest program, doamnelor și domnilor, al PNRR, unitățile de terapie intensivă pentru nou-născuți vor fi dotate, inclusiv cu ambulanțe pentru nou-născuți și astea vor merge la centrele regionale în speranța, domnule doctor, că și noi vom avea acest spital regional de care toată lumea vorbește. Eu sper să se facă ceva, să văd primul spital de stat că funcționează în Cluj-Napoca. Avem spitalul acela, știți, din Mănășturi, care de 30 de ani s-a rămidă ceva, s-a făcut acolo, după care s-a stricat. Altceva nu mai știu să se fi făcut, decât reparații minime și lucruri așa de ochii lumii, pe bani foarte, foarte mulți, din păcate. Tot ce s-a remediat și s-a reparat pe bani foarte, foarte mulți. Ca de obicei, foarte tranșant, medicul Mihai Suciu, medic primar urolog. Mulțumesc pentru amabilitatea, domnule doctor. Vă întoarceți la pacienții dumneavoastră. Noi mergem la subiectul 2 de astăzi și discutăm despre capacitatea de cazare, așa cum am spus la început, în Maramureș, la aceste pensiuni, în contextul războiului. Invitatele mele trec direct la ele. Diana Iluț este vicepreședintele Asociației Naționale a Agențiilor de Turism și Viorica Hotea, proprietar pensiune Maramureș. Bună seara, doamnelor, mulțumesc pentru prezență. Doamna Iluț, cu dumneavoastră încep, sunteți vicepreședinte ANAT și știți situația la nivel de Maramureș. Sigur, ne vom concentra mai mult pe partea de graniță, deci zona Sighet și mai încoace spre, de ce nu spre Baia Mare puțin. Vreau să vă întreb, dacă sunt locuri de cazare, dacă ele deservez doar acești refugiați care am informații că sunt în număr destul de mare acolo. Vă rog să ne spuneți. Bună ziua, bine v-am regăsit. Din fericire se repetă aventura cu TVR Plus și mă bucur de fiecare dată când sunt aventură plăcută, invita. Nu?
Da, asta spuneam, mă și bucur de fiecare dată că sunt invitată, pentru că îmi face plăcere să vorbesc despre turism în general și în deoseb despre turismul din Marea Mureșul nostru drag. Într-adevăr, după ce 2 ani am fost extrem de afectați de situația pandemică care a fost și în România, ne-am fi dorit, da, ca dată cu încheierea oarecum, sau cel puțin acalmarea pe acest domeniu, să ia și industria noastră o gură de oxigen. Și pe când să se întâmple acest lucru, ia uite că a început o mai mare catastrofă umanitară, spune, la granița noastră cu Ucraina și în Ucraina. Așa se face că, într-adevăr, pensiunile și spațiile de casare din Maramureș, dar nu numai, sunt afectate de ceea ce se întâmplă astăzi în Ucraina. Avem destul de multe spații de cazare care astăzi deservesc exclusiv sau parțial persoane care sunt venite din Ucraina. Și chiar vreau să mulțumesc colegilor mei din industrie, pentru că cel puțin în prima lună, aș spune, de la declanșarea acestui conflict, în prima lună, foarte multe dintre aceste spații de cazare s-au și scăpat servicii gratuit. Foarte frumos din partea lor, meritor. Este un lucru lăudabil, dar la momentul în care vorbim, la momentul în care vorbim, doamna vicepreședinte, să-mi spuneți dacă ar fi doritori, pentru că vin sărbătorile pascale și ar vrea să meargă în Maramureș, de ce nu în Maramureșul Voivodal, pentru că așa e cunoscută zona de la Sighet, ar avea posibilitatea aceasta în condițiile de război, în condițiile refugiaților care sunt acolo, în mod gratuit, unii sau alții susținuți de către stat. Pentru că trebuie să spunem că cei care sunt proprietari de pensiuni au și această variantă sau, sigur, se folosesc de ea, că sunt plătiți de către stat. Statul alocă bani pentru refugiați. De puțin timp sunt plătiți de către stat. Să nu uităm că această plată de către stat se face de puțin timp și nu se poate face retroactiv, astfel încât toate faptele bune rămân fapte bune. Da, și doar de la momentul în care acea hotărâre de guvern a fost publicată, proprietarii de spații de cazare pot accesa și acest minim ajutor de stat care vine pentru persoanele refugiate și care au fost cazate în spații de cazare clasificate. Acum, da, într-adevăr, avem ofertă turistică, despre asta este vorba. Avem și ofertă turistică destul de bogată, într-adevăr, la niște prețuri puțin mărite, pentru că... Sigur, criza energetică, că uite, vorbim de ba de o criză pandemică, ba de o criză umanitară și de război, ba de o criză energetică, într-adevăr, creșterea prețurilor la energia electrică și implicit la multe alte materiale, da? De la construcție până la materia primă pentru bucătării și... infrastructura specifică unei pensiuni, și... da. Absolut toate prețurile au crescut. Drept urmare, într-adevăr, avem o mică creștere de prețuri în acest an. În ce procente, vă rog? Cam ce procente? Anterior. Este greu de stabilit acum în ce procent, pentru că să știți că unele spații de cazare și-au actualizat puțin prețurile. Eu vă propun, adică... dacă nu vă supărați pe mine, să mergem la doamna Viorica Hotea, proprietar pensiune Maramureș din Breb. Doamna Hotea, bună seara, că aflăm exact cu cât ați ridicat prețurile față de acum 6 luni, față de acum 1 an, până la începerea războiului. Ca să avem un termen de comparație. Și în contextul acesta al crizei energetice, al facturilor, al combustibilului care a crescut. Vă rog. Bună seara. La noi prețurile, să zic, cu 10%, au crescut, 10-15% le-am crescut pe cazare. Dacă oferim și mâncare, și la mâncare. Aveam la 60 de lei anul trecut cu demipensiune. Și acum am crescut la 90 de lei. Mic dejun și cină. Care este situația în acest moment în pensiunea dumneavoastră? Dacă aveți refugiați ucraineni, dacă mai aveți locuri pentru doritorii care vor de Paște să meargă la dumneavoastră sau la alte pensiuni din zonă? La noi situația la început, când a început războiul, toată lumea s-a panicat, nu mai sună telefoanele pentru rezervă. Dar lumea s-a obișnuit acum, după aproape o lună de zile, încep să sune telefoanele, să fac rezervă în continuare, nu în proporție de 100%, dar 80% Paștile l-avem ocupat deja, înainte de Paști, după Paști, avem făcute rezervări. Mulțumesc deocamdată. Mergem la doamna Iluț, doamna vicepreședinte ANAP. Primim și refugiați, dacă este nevoie. Am înțeles. Pentru a vedea cum vedeți dumneavoastră ca specialiști în domeniu această situație, criză umanitară, chiar la granița României, pe de o parte, a fost și încă mai persistă criza pandemică, nu a trecut nici aceasta.
Dacă se simte în Maramureș o problemă din acest punct de vedere pentru proprietarii de pensiuni, pentru că și ei la rândul lor trebuie să vină cu o ofertă, să spunem, bogată pentru oameni, pentru români și nu numai, și pentru străini. În acest context, cum vedeți situația prin prisma celor două evenimente, aș spune, nedorite pentru România? Dar, într-adevăr, așa cum v-am spus și la început, este o situație foarte complicată în industrie, în general, în industria noastră. În preambulul acestei emisiuni, chiar am rugat colegii mei, pentru că, sigur, eu sunt și eu proprietar de agenție de turism, că doar de aceea sunt în conducerea Asociației Naționale a Agențiilor de Turism. Am rugat colegii mei, pentru că am colegi în agenția proprie, atât în Baia Mare, cât și în Sighetul Marmației, să verificăm puțin disponibilul spațiilor de cazare din Maramureș. Și le-am verificat azi, ca să fie informația foarte proaspătă. Recunosc că cu tristețe am observat faptul că cam peste tot mai există locuri disponibile, chiar de sărbătorile pascale. Nu am găsit nicio unitate care să spună gata, nu mai avem. Vorbim din unitățile mai mărișoare, ca să spun așa, și unde putem direcționa un flux important de turiști. Nu am găsit niciuna care să ne spună clar, avem capacitatea plină, nu mai putem caza pe perioada Paștilor. Vă spuneam că am găsit prețuri puțin mărite, într-adevăr, doamna Hot avea dreptate, undeva la 15%, dar am văzut și mai mult, probabil acolo unde unitățile de cazare au și centre spa, pentru că acolo cheltuielile au crescut mai mult. Da? Consumul de energie, în general, este mult mărit pentru aceste unități. Astăzi, vă spuneam, locuri sunt peste tot. Asta este o tristeță, pentru că în mod normal în Maramureș, în preajma sărbătorilor pascale, pentru că avem mai puțin de o lună, da, până la Paști, nu mai aveam locuri. Și să știți că nu mai aveam locuri nici măcar anul trecut. Adică anul trecut când eram în criză, da, și nu aveam. Sigur, acum 2 ani eram închiși și știam o treabă. E închis, e închis. Dar anul trecut deja nu mai erau locuri, anul acesta, din păcate, sunt. Să vedem ce spune și doamna Hotea și revin la dumneavoastră pentru finalul acestei emisiuni și concluzia din partea specialistului de această dată. Doamna Hotea, dumneavoastră, ce așteptări aveți pentru perioada aceasta, încă o dată, pe fondul crizei, dar și pe fondul dorinței unui antreprenor care, după o perioadă de 2 ani de închidere a proprietății, a pensiunii, a activității, vrea normal să prindă curaj și să-și facă investiții și prin asta cum? Printr-un profit care vine de la cine? De la românii care ajung la dumneavoastră ca și turiști. Sau nu doar români. Vă rog. Noi bineînțeles că așteptăm cât mai plin să fim, cât mai multe lume să ne viziteze, fiind în Brebu, Brebu fiind o localitate foarte vizitată, cunoscută pe toată țara, toată lumea, într-adevăr o scăzut. Deci foarte mult au scăzut cazările în ultima perioadă. Am fost afectați și de pandemie și de toate. Mulțumesc. Ultimul minut îl acord doamnei Iluț, pentru că timpul ne presează. Asta e ce să facem. Vă rog 30 de secunde și la dumneavoastră. Concluzia. Concluzia. Cu adevărat sperăm pentru această industrie și pentru acești oameni deosebiți care lucrează în această industrie a ospitalității, sperăm într-un an bun. Sperăm ca această situație să se remedieze, toată lumea să înțeleagă, războiul nu este la noi. Războiul nu este în Maramureș. În Maramureș, noi cu toții trăim așa cum am trăit și anul trecut, și acum 2 ani, și acum 10 ani. Să nu facem confuzii care nu și-au locul. Da, suntem primitori, suntem calți, suntem omenoși. Asta este și motivul pentru care am ajutat refugiații. Am fost cu toții acolo lângă ei când a fost cazul. Nu avem doar refugiați care sunt asistați social, avem refugiați care sunt turiști, care își plătesc nopțile de cazare în diferite pensiuni din fonduri proprii pentru că au situații financiare bune și foarte bune. Așa încât viața noastră trebuie să meargă înainte. Așteptăm ca lumea să vină în Maramureș exact așa cum o făcea înainte. Să știți că noaptea de înviere vom ciocni ouă roșii, vom mânca drop de miel, așa cum am făcut întotdeauna. Am înțeles. Sper că ne vom bucura împreună cu toții de învierea. Așa să fie. Mulțumesc foarte mult celor două invitate, Diana Iluț, vicepreședintă Asociația Națională Agențiilor de Turism, ANAT, și Viorica Hotea, proprietar pensiune Maramureș. Îmi cer scuze pentru timpul scurt, dar așa este la noi în televiziune. Sper că v-am lămurit cu această situație. Mulțumesc că ați fost alături de mine timp de 20 de minute. Vă aștept și mâine. Numai bine!